Bine v-am regăsit! Berbec, s-ar putea să aveți parte de o zi dificilă cu numeroase probleme de rezolvat la locul de muncă și acasă. Aveți idei originale și valoroase care nu sunt de mare ajutor pe plan profesional. În privința relațiilor parteneriale, vă recomandăm să dați dovadă de diplomație. Taur. Aveți ocazia să faceți schimbări importante în viața dumneavoastră, mai ales pe plan sentimental. Relațiile cu partenerii de afaceri sunt favorizate. În partea a doua zilei intrați în legătură cu persoane importante. Vă recomandăm să evitați speculațiile de orice fel și să țineți cont de sfaturile partenerului de viață. Gemeni. Puteți investi cu încredere în afaceri pentru că parcurgeți o perioadă favorabilă în care faceți alegeri inspirate. Puteți rezolva probleme financiare foarte dificile. În partea a doua zilei vă simțiți excelent la o petrecere cu prietenii. Vă sfătuim să fiți ponderat. Rac. După o perioadă de dezamăgiri pe plan sentimental și în relațiile sociale, puteți spune că ghinionul s-a terminat pentru dumneavoastră. Pe plan profesional, acum aveți ocazia să vă afirmați la justa dumneavoastră valoare. Leu. Este o zi favorabilă negocierilor și comunicării. În cursul dimineții sunteți nevoiți să plecați într-o călătorie în interesul familiei. Cu toate că întâmpinați dificultăți, reușiți să finalizați o lucrare importantă în care ați investit mult timp și bani. Nu vă angajați în discuții în contradictoriu cu o rudă mai în vârstă. Fecioară. Reușiți în sfârșit să rezolvați o problemă financiară. Este o zi favorabilă afacerilor și aveți ocazia să finalizați lucrări începute cu mult timp în urmă. De asemenea, este un moment bun pentru a vă ocupa de problemele persoanelor mai în vârstă din familie. Aveți grijă să vă respectați promisiunile. Cu celelalte șase zodii ne revedem imediat!